Prieteni dragi, bine ne-am regăsit în călătoria noastră prin Dolomiți, de această dată în partea a treia a filmului nostru, mai exact în dimineața zilei 6, când iată că plecăm de la hotel Cantaleone din San Michele de Adige către o locație căreia îi dedicăm întreaga zi, Lago di Garda. Vremea este perfectă, iar noi suntem extrem de entuziasmați de la primul contact vizual cu lacul, care prin culoarea azurie ne creează o perspectivă care promite că azi vom avea o zi plină de spectacol cromatic cât și de unul turistic. Lacul Garda este cel mai mare lac din Italia, cu o circumferință de 144 de km și o suprafață de 370 de km pătrați. Este un lac alpin format în craterul unui vulcan calcaros la sfârșitul ultimei glaciațiuni. Lacul este situat la jumătatea distanței dintre Veneția și Milano. Pe malurile sale se află numeroase localități din provinciile Brescia, Verona și Trento. Relieful variat din jurul lacului Garda conferă peisajului un aspect încântător. Partea de nord a lacului are aspectul unei depresiuni între munții Alpi, iar partea de sud este mai largă cu un relief uniform și intră în câmpia Padana. Istoria bogată a locului, așezările liniștite cu aspect medieval, la care se adaugă climatul mediteranean, bucătăria italiană de cea mai bună calitate, o gamă largă de posibilități de distracție și practicarea sporturilor și numeroase stațiuni precum Bardolino, Garda, Riva del Garda, Sirmione și multe altele cu o bună infrastructură și care oferă servicii turistice de calitate, fac din lacul Garda destinația ideală pentru o vacanță vizitată anual de foarte mulți turiști. Ajunși în Sirmione, nu putem să nu facem un popas și o vizită la castelul Scaligero, o fortăreață punct de acces în centrul istoric al orașului Sirmione, pe lacul Garda. Este unul dintre cele mai bine conservate castele din Italia. În 2019 a fost a 22-a cea mai vizitată atracție din Italia, cu peste 300.000 de vizitatori.
Ridicat în a doua jumătate a secolului al XIV-lea, în partea cea mai sudică a lacului Garda, în nordul Italiei, construcția a fost inițiată în numele familiei de la Scala di Verona, care era cunoscută sub numele de Scaligeri, de la care ieșia numele. Familia a condus Verona și o mare parte a zonei venețiene din anii 1259 până în 1387. A continuat să fie folosit ca armurerie și fortificație până la unificarea Italiei, când a devenit biroul guvernului local din Sirmione. Restaurarea a început după primul război mondial, în 1919, când a devenit muzeu și atracție turistică. Cu toate acestea, nu a fost complet restaurat până în 2018, când apele interioare ale castelului au fost curățate, docurile interne fiind singurul exemplu supraviețuitor de port fortificat din secolul al XIV-lea. Tura noastră în jurul lacului Garda sau al nostru giro continuă, după prima etapă pe malul vestic stâncos, de această dată pe malul estic, unde găsim cele mai frumoase plaje și orașele turistice cu deschidere lină la țărm. Zona este foarte animată, aici fiind unul dintre cele mai frumoase locuri unde copiii cu siguranță vor rămâne cu amintiri de neuitat. Pe lângă țărmul lin cu nisip fin, aici găsim mult cunoscutul complex Gardaland, cu parc de distracție, acvarii și multe alte zone de entertainment. La doar câțiva kilometri se află parcul Movieland, unde se găsesc multe decoruri transpuse din platourile de film de la Hollywood. Urmează un nou complex de safari într-o grădină zoologică cu vegetație și animale exotice, care creează transpunerea perfectă în savana africană. Zona este înțesată de campinguri și locuri de recreere, fapt care ne întărește dorința de a ne reîntoarce aici pentru recreere și distracție cu cei mici pentru câteva zile. Ajuns la Torbole, înainte de a ne caza pe malul nordic al lacului Garda, am ales să facem o ultimă ascensiune a zilei, într-un viewpoint de unde puteam admira orașul, la ceas de seară, cât și nordul lacului, decor superb pentru încheierea acestei zile dedicate acestei zone superbe a Italiei.
Bună dimineața în ziua 7, puțin obosiți, dar cu mult entuziasm pornim spre Belluno. De această dată avem în plan să mai atingem câteva vârfuri montane, însă unul dintre ele va fi cel mai spectaculos. De aceea rămâneți aproape, deoarece acesta va fi ultimul obiectiv de pe lista celor ce vrem să le bifăm astăzi. În ascensiunea noastră spre pasul Somo, trecem pe la poalele castelului Beseno, de unde începe o ascensiune sinuoasă către lacul Lavarone, o locație foarte mediatizată, dar care nu a prezentat pentru noi un spectacol deosebit, deoarece îl asociem cu lacul Ursu de la Sovata, unde noi ajungem anual. La altitudinea de 1341 de metri găsim pasul Somo. Cum începem coborârea, facem un popas la umbră, după care ne pregătim să ieșim din nou în soare, ne hidratăm, ne alimentăm, ne odihnim și încălecăm din nou pe motor. Drumul peste pas este cu două benzi și asfaltat. Rampa vestică care coboară Netztal este interesantă din punct de vedere al motociclismului, deoarece depășește o diferență mai mare de altitudine și este semnificativ mai curbată decât rampa estică, destul de plată și plictisitoare. Din păcate, cele două benzi dovedesc de fapt că nu sunt încăpătoare nici pentru un motor și o mașină. Coborâm în Valea Valsugana și continuăm pe SS-47 până la intersecția cu SP-31, când o luăm spre nord către Molina. Acest drum tranzitează pasul Mengen pe un traseu cu o singură bandă destul de îngust și pentru o singură mașină, acest segment fiind cunoscut ca fiind unul dintre cele mai înguste străzi montane din Italia. Spectacolul infrastructurii rutiere turistice italiene trebuie din nou lăudat, deoarece oferă turiștilor mai mult decât o călătorie prin munți și un loc de relaxare în natură. Aici, regăsând un joc cromatic deosebit dintre vegetația alpină, vârfurile pietroase, florile roz și cerul care parcă inundă acest peisaj cu infinita sa nuanță azurie.
Pasul Manghen este un pas montan de 2047 de metri altitudine care face legătura între Vale Fieme și Val Sugana, legând Molina și Castelnuovo în sud. Drumul de trecere are o inclinație maximă de 16%, traficul comercial fiind interzis datorită asfaltului foarte îngust. Urcarea masivă pe drum de la Val Sugana a fost prezentă în cursa de ciclism Giro d'Italia din 2008 până în 2019. După ce coborâm de pe spectaculosul Manghen, continuăm spre Predazzo, apoi spre Moena, și odată ce înaintăm, observăm că apar la linia orizontului noi formațiuni muntoase, calcaroase, specifice Dolomiților. Așadar, ne apropiem din nou de inima acestor munți, pentru a urca pe o trecătoare montană ce nu am avut cum să o atingem în prima zi, cu toate că nu se afla la distanță mare de celelalte bifate de noi. Peisajul devine maestuos și odată cu schimbarea formelor de relief și a orizontului, altitudinea crește, temperatura scade, iar acestea nu sunt decât indiciile clare că ne apropiem de ghețarul Marmolada. Ajunși la lacul Fedaia, traversăm barajul ce a creat această adunare artificială de apă pentru a poposi la poarele renumitului ghețar Marmolada, care, în timpul sezonului de iarnă, se transformă într-una dintre cele mai frumoase zone de schi, cu cei 3343 de metri altitudine fiind cel mai înalt vârf al Dolomiților. De amintit este faptul că în vara anului 2022, ghețarul Marmolada a luat viețile a 7 membri din 2 grupuri de alpiniști, care au fost surprinși de o avalanșă uriașă de gheață datorată stratului mic de zăpadă cât și a temperaturilor crescute din acea perioadă. Astăzi, pe ghețarul Marmolada există senzori electronici care indică riscul de avalanșă, informații care condiționează oprirea activităților de escaladă în zonă. Lacul Fedaia, cât și barajul cu arhitectură deosebită, oferă o pată de culoare azurie zonei, fapt pentru care nu puteam să nu ridic drona pentru a fura câteva cadre cu acest interesant joc cromatic. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we're making this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we're making tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I got. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I
on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light. Alright, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. După câteva minute de la despărțirea de ultimele cadre în care surprindem ghețarul Marmolada, ajungem în pasul Fedaia, situat la altitudinea de 2057 de metri, unde servim un ceai la cabana care are mereu camerele pline, deoarece este deschisă pe tot timpul anului, atât pentru iubitorii de alpinism cât și pentru schiori. Dragi prieteni, așa cum vă spuneam la începutul acestui episod, ne apropiem de ultimul obiectiv turistic al zilei. Mai exact, o trecătoare foarte cunoscută, unică în lume prin modalitatea în care a fost creat accesul prin munte, serpentinele acesteia fiind construite în tuneluri. V-ați dat seama, este vorba despre pasul San Boldo. Pasul San Boldo, trecătoarea asta cu serpentine în munte. Ram, pam, pam, pam. Trecătoarea de munte este găzduită de SP635 cu o singură bandă de circulație, aceasta fiind dirijată de semafoare. Există o limită de viteză de 30 de km la oră și o limită de înălțime de 3,2 metri. Deși nevoia de a construi drumul abrupt de peste trecătoarea San Boldo într-un drum asfaltat era clară până la sfârșitul secolului al XIX-lea, drumul de alimentare a frontului Piave a fost construit în doar 3 luni. Datorită perioadei scurte de construcție, este supranumit drumul celor 100 de zile. Prizonierii de război, bătrânii, femeile și copiii din populația locală au fost forțați în serviciu pentru a-l construi. În faza finală de construcție, 1400 de muncitori au lucrat în 3 schimburi pentru a construi această conexiune importantă din punct de vedere strategic. În ciuda topografiei extreme, cerința ca drumul să fie folosit pentru transportul artileriei grele și proviziilor a fost făcut ca înclinația să nu depășească 12%. Un nou vis îndeplinit, o nouă zi spectaculoasă încheiată cu succes și o nouă noapte la Belluno. Urmează o nouă zi provocatoare, dar care se lasă cu o dezamăgire maximă. Mai multe detalii în episodul următor. De aceea, subscribe la canal pentru a fi înștiințați de apariția ultimei părți a călătoriei noastre. Până atunci, ride safe și alege viața!